Bună ziua! Astăzi o să vă arăt cum să băgați hack la anumite jocuri. Dar mai exact o să vă arăt cum să băgați hack, bani mulți și de toate la jocul Shadow Fight, nu, la jocul Subway Surf. Intrați pe Chrome. Și scrieți Subway Surf mod. Așa. Îi dați la prim, vedeți că vă arată aici, sus, asta. Înscris în chineză, japoneză, ce-o fi aia. Îi dați jos și vă arată aici. Îi dați să se descarce. Nu. Apare așa, o să vă apară. O să-i dați jos, unde vă arată aici, numărătoarea. Așa. Și acum apăsați pe verde și vi se va descărca. Aici o să vă arate. Așa. Așa. Descărcare finalizată. Apăsați pe unde vi-a descărcat vouă. Și arată, dacă vă arată așa, intrarea a fost blocată, intrați la setări, la surse necunoscute apăsați, ok, și acum instalați și să vedem. Și când o să intru, o să aveți sau aveți mulți bani și o mulțime de chei sau ce aveți, nu contează, nu știu ce. Așa, instalarea a fost bună, îi dați, apăsați pe gata. Așa, acum ieșiți și să intrăm la joc, nu? Să vedem cum este. Da. Până una alta, eu am să vă bag și puțină muzică. Sau nu? Intrăm la joc să vedem. Oh, de Crăciun, da. Foarte frumos. Așteptați să se încarce, nu mult. Să vedeți acum ce frumos să fie. Adică puteți să cumpărați orice, că niciodată nu o să se termine acei bani care vi dă.
Eu sunt născut pe 5 decembrie 2002, așa că tot așa pun și eu. Și acum trebuie să jucați o tură, ca să vă arate aici cum să jucați. Da. Hai mai enter, ce ai? Nu știu ce are telefonul. În fine, după ce mi-arată toate astea, eu o să ies. Trebuie să apăsați 2 ori ca să vi se dea din asta. Și chiar dacă muriți, și eu o să mor. Dacă muriți, intrați, nu aveți nimic. Ia să mor. Și să vedeți acum câți bani o să aveți. Așa, deci uitați-vă câte am și bani. Foarte, foarte mulți. Pot să cumpăr tot. Mai uitați-vă sus. Am, dar o să intru aici, cred. Și uitați, eu deja i-am cumpărat pe toți. Eu nu m-am mai jucat jocul, adică m-am mai jucat, dar nu astăzi, nu acum. Uitați, cumpărați toți. Bine, mi-a părut bine, asta este, nu știu dacă v-am fost de folos sau nu. O să ne vedem și în alte videoclipuri. Vă rog, apăsați pe butonul abonează și vă mulțumesc. La revedere!